ferice de cei fără prihană în calea lor, care umblă întotdeauna după legea Domnului. Ferice de cei ce păzesc poruncile Lui, care îl caută din toată inima lor, care nu săvârșesc nicio nelegiuire, ci umblă în căile Lui. Tu ai dat poruncile tale ca să fie păzite cu sfințenie. O, te-ar ținti căile mele la păzirea orânduirilor tale. Atunci nu voi roși de rușine la vederea tuturor poruncilor tale. Te voi lăuda cu inimă neprihănită când voi învăța legile dreptății tale. Vreau să păzesc orânduirile tale. Nu mă părăsi de tot. Cum își va ține tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul tău? Te caut din toată inima mea. Nu mă lăsa să mă abat de la poruncile tale. Strâng cuvântul tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Binecuvântat să fii tu, Doamne, învață-mă orânduirile tale. Cu buzele mele vestesc toate hotărârile gurii tale. Când urmez învățăturile tale, mă bucur de parcă aș avea toate comorile. Mă gândesc adânc la poruncile tale și cărările tale le am sub ochi. Mă desfătez în orânduirile tale și nu uit cuvântul tău. Fă bine robului tău, ca să trăiesc și să păzesc cuvântul tău. Deschide-mi ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale. Sunt un străin pe pământ, nu mi-ascunde poruncile tale. Totdeauna mi se topește sufletul de dor după legile tale. Tu mustri pe cei îngânfați, pe blestemații aceștia care se rătăcesc de la poruncile tale. Ridică de pe mine ocara și disprețul, căci păzesc învățăturile tale. Să tot stea voivozii și să vorbească împotriva mea, robul tău cugetă adânc la orânduirile tale. Învățăturile tale sunt desfătarea mea și sfătuitorii mei. Sufletul meu este lipit de țărână, înviorează-mă după făgăduința ta. Eu îmi istorisesc căile și tu mă asculți. Învață-mă orânduirile tale. Fă-mă să pricep calea poruncilor tale și voi cugeta la lucrurile tale cele minunate. Îmi plânge sufletul de durere, ridică-mă după cuvântul tău. Depărtează-mă de calea necredincioșiei către tine și dă-mi îndurarea ta, ca să urmez legea ta. Aleg calea adevărului, pun legile tale sub ochii mei, mă țin de învățăturile tale. Doamne, nu mă lăsa de rușine. Alerg pe calea poruncilor tale, căci îmi scoți inima la larg. Învață-mă, Doamne, calea orânduirilor tale, ca să o țin până la sfârșit. Dă-mi pricepere ca să păzesc legea ta și să o țin din toată inima mea. Povățuiește-mă pe calea poruncilor tale, căci îmi place de ea. Pleacă-mi inima spre învățăturile tale și nu spre câștig. Abate-mi ochii de la vederea lucrurilor deșarte. Înviorează-mă în calea ta. Împlinește-ți făgăduința față de robul tău, făgăduința făcută pentru cei ce se tem de tine. Depărtează de la mine ocara de care mă tem, căci judecățile tale sunt pline de bunătate. Iată, doresc să împlinesc poruncile tale. Fă-mă să trăiesc în neprihănirea cerută de tine. Să vină, Doamne, îndurarea ta peste mine, mântuirea ta după făgăduința ta. Și atunci voi putea răspunde celui ce mă batjocorește, căci mă încred în cuvântul tău. Nu lua de tot din gura mea cuvântul adevărului, căci nădăjduiesc în judecățile tale. Voi păzi legea ta necurmat, totdeauna și pe vecie. Voi umbla în loc larg, căci caut poruncile tale. Voi vorbi despre învățăturile tale înaintea împăraților și nu-mi va roși obrazul. Mă desfăț în poruncile tale, căci le iubesc. Îmi întind mâinile spre poruncile tale pe care le iubesc și vreau să mă gândesc adânc la orânduirile tale. Adu-ți aminte de făgăduința dată robului tău, în care m-ai făcut să-mi pun nădejdea. Aceasta este mângâierea mea în cazul meu, că făgăduința ta îmi dă iarăși viață. Niște îngânfați îmi aruncă batjocuri, totuși eu nu mă bat de la legea ta. Mă gândesc la judecățile tale de odinioară, Doamne, și mă mângâi. Mă apuc o mânie aprinsă la vederea celor răi, care părăsesc legea ta.
Orânduirile tale sunt prilejul cântărilor mele în casa pripeciei mele. Noaptea mi-aduc aminte de numele Tău, Doamne, și păzesc legea Ta. Așa mi se cuvine, căci păzesc poruncile Tale. Partea mea, Doamne, o spun, este să păzesc cuvintele Tale. Te rog din toată inima mea, ai milă de mine după făgăduința Ta. Mă gândesc la căile mele și îmi îndrept picioarele spre învățăturile Tale. Mă grăbesc și nu preget să păzesc poruncile Tale. Cursele celor răi mă înconjoară, dar nu uit legea Ta. Mă scol în miezul nopții să Te laud pentru judecățile Tale cele drepte. Sunt prieten cu toți cei ce se tem de Tine și cu cei ce păzesc poruncile Tale. Pământul, Doamne, este plin de bunătatea Ta. Învață-mă rânduirile Tale. Tu faci bine robului Tău, Doamne, după făgăduința Ta. Învață-mă să am înțelegere și pricepere, căci cred în poruncile Tale. Până ce am fost merit, rătăceam, dar acum păzesc cuvântul Tău. Tu ești bun și binefăcător. Învață-mă rânduirile Tale. Niște îngânfați ursesc neadevăruri împotriva mea, dar eu păzesc din toată inima mea poruncile Tale. Inima lor este nesimțitoare ca grăsimea, dar eu mă desfătez în legea Ta. Este spre binele meu că m-ai smerit, ca să învăț orânduirile Tale. Mai mult prețuiește pentru mine legea gurii Tale decât 1000 de lucruri de aur și de argint. Mâinile Tale m-au făcut și m-au întocmit. Dă-mi pricepere ca să învăț poruncile Tale. Cei ce se tem de Tine mă văd și se bucură, căci nădăjduiesc în făgăduințele Tale. Știu, Doamne, că judecățile Tale sunt drepte. Din credincioșie m-ai smerit. Fă ca bunătatea Ta să-mi fie mângâiere, cum ai făgăduit robului Tău, să vină peste mine îndurările Tale ca să trăiesc, căci legea Ta este desfătarea mea. Să fie înfruntați îngânfații care mă asupresc fără temei, căci eu mă gândesc adânc la poruncile Tale. Să se întoarcă la mine cei ce se tem de Tine și cei ce cunosc învățăturile Tale. Inima să-mi fie neîmpărțită în orânduirile Tale, ca să nu fiu dat de rușine. Îmi tânjește sufletul după mântuirea Ta. Nădăjduiesc în făgăduința Ta. Mi se topesc ochii după făgăduința Ta și zic, când mă vei mângâia? Căci am ajuns ca un burduf pus în fum. Totuși nu uit orânduirile Tale. Care este numărul zilelor robului Tău? Când vei pedepsi pe cei ce mă prigonesc? Niște îngânfați sapă gropi înaintea mea. Nu lucrează după legea Ta. Toate poruncile Tale nu sunt decât credincioșie. Ei mă prigonesc fără temei. Ajută-mă! Mi se topesc ochii după făgăduința Ta și zic, când mă vei mângâia? Căci am ajuns ca un burduf pus în fum. Totuși nu uit rânduirile Tale. Care este numărul zilelor robului Tău? Când vei pedepsi pe cei ce mă prigonesc? Niște îngânfați apă gropi înaintea mea. Nu lucrează după legea Ta. Toate poruncile Tale nu sunt decât credincioșie. Ei mă prigonesc fără temei. Ajută-mă! Gata, gata să mă doboare și să mă prăpădească. Dar eu nu părăsesc poruncile Tale. Înviorează-mă după bunătatea Ta ca să păzesc învățăturile gurii Tale. Cuvântul Tău, Doamne, dăinuiește-mi veci în ceruri. Credincioșia Ta ține din neam în neam. Tu ai întemeiat pământul și el rămâne tare. După legile Tale stă în picioare totul astăzi, căci toate lucrurile îți sunt supuse. Dacă n-ar fi fost legea Ta desfătarea mea, aș fi pierit în ticăloșia mea. Niciodată nu voi uita poruncile Tale, căci prin ele mă înviorez. Al Tău sunt, mântuiește-mă, căci caut poruncile Tale. Niște răi mă așteaptă ca să mă piartă, dar eu iau aminte la învățăturile Tale. Văd că tot ce este desăvârșit are margini, poruncile Tale însă sunt fără margini. Cât de mult iubesc legea Ta, toată ziua mă gândesc la ea. Poruncile Tale mă fac mai înțelept decât vrăjmașii mei, căci totdeauna le-am cu mine. Sunt mai învățată decât toți învățătorii mei, căci mă gândesc la învățăturile Tale. Am mai multă pricepere decât bătrânii, căci păzesc poruncile Tale. Îmi țin piciorul departe de orice drum rău, ca să păzesc cuvântul Tău. Nu mă depărtez de legile Tale, căci Tu mă înveți. Ce dulci sunt cuvintele Tale pentru cerul gurii mele,
mai dulce decât mierea în gura mea. Prin poruncile tale mă fac mai priceput, deci urăsc orice cale a minciunii. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Jur și mă voi ține de jurământ că voi păzi legile tale cele drepte. Sunt foarte amărât. Înviorează-mă, Doamne, după cuvântul tău. Primește, Doamne, simțămintele pe care le spune gura mea și învață-mă legile tale. Viața mi este necurmată în primeștie și totuși nu-i legea ta. Niște răi îmi întind curse, dar eu nu mă rătăcesc de la poruncile tale. Învățăturile tale sunt moștenirea mea de veci, căci ele sunt bucuria inimii mele. Îmi plec inima să împlinesc orânduirile tale, totdeauna și până la sfârșit. Urăsc pe oamenii nehotărâți, dar iubesc legea ta. Tu ești adăpostul și scutul meu. Eu nădăjduiesc în făgăduința ta. Depărtați-vă de la mine, răilor, ca să păzesc poruncile Dumnezeului meu. Sprijină-mă după făgăduința ta ca să trăiesc și nu mă lăsa de rușine în nădejdea mea. Fii sprijinul meu ca să fiu scăpat și să mă veselesc neîncetat de orânduirile tale. Tu disprețuiești pe cei ce se depărtează de orânduirile tale, căci înșelătoria lor este zadarnică. Ca spuma ei pe toți cei răi de pe pământ. De aceea eu iubesc învățăturile tale. Mi se înfioară carnea de frica ta și mă tem de judecățile tale. Păzesc legea și dreptatea. Nu mă lăsa la voia supritorilor mei. Ia sub ocrotirea ta binele robului tău și nu mă lăsa apăsată de niște îngânfați. Mi se topesc ochii după mântuirea ta și după făgăduința ta cea dreaptă. Poartă-te cu robul tău după bunătatea ta și învață-mă orânduirile tale. Eu sunt robul tău, dă-mi pricepere ca să cunosc învățăturile tale. Este vremea ca Domnul să lucreze, căci îi calcă legea ta. De aceea eu iubesc poruncile tale mai mult decât aurul, da, mai mult decât aurul curat. De aceea găsesc drepte toate poruncile tale și urăsc orice cale a minciunii. Învățăturile tale sunt minunate, de aceea le păzește sufletul meu. Descoperirea cuvintelor tale dă lumină, dă pricepere celor fără răutate. Deschid gura și oftez, căci sunt lacom după poruncile tale. Întoarce-ți fața spre mine și ai milă de mine, după obiceiul tău față de cei ce iubesc numele tău. Întărește-mi pașii în cuvântul tău și nu lăsa nicio nelegiuire să stăpânească peste mine. Izbăvește-mă de asuprirea oamenilor, ca să păzesc poruncile tale. Fă să strălucească fața ta peste robul tău și învață-mă orânduirile tale. Ochii-mi varsă și roaie de ape, pentru că legea ta nu este păzită. Tu ești drept, Doamne, și judecățile tale sunt fără prihană. Tu îți întemeiezi învățăturile pe dreptate și pe cea mai mare credincioșie. Râvna mea mă mănâncă pentru că potrivnicii mei uită cuvintele tale. Cuvântul tău este cu totul încercat și robul tău îl iubește. Sunt mic și disprețuit, dar nu uit poruncile tale. Dreptatea ta este o dreptate veșnică și legea ta este adevărul. Necazul și strâmtorarea mă ajung, dar poruncile tale sunt desfătarea mea. Învățăturile tale sunt drepte pe vecie. Dă-mi pricepere ca să trăiesc. Te chem din toată inima mea, ascultă-mă, Doamne, ca să păzesc orânduirile tale. Te chem, mântuiește-mă ca să păzesc învățăturile tale. O iau înaintea zorilor și strig, nădăjduiesc în făgăduințele tale. O iau înaintea străjerilor de noapte și deschid ochii ca să mă gândesc adânc la cuvântul tău. Ascultă-mi glasul după bunătatea ta, înviorează-mă, Doamne, după judecata ta. Se apropie cei ce urmăresc mișelia și se depărtează de legea ta. Dar tu ești aproape, Doamne, și toate poruncile tale sunt adevărul. De multă vreme știu din învățăturile tale că le-ai așezat pentru totdeauna. Vezi-mi ticăloșia și izbufește-mă, căci nu uit legea ta. Apără-mi pricina și răscumpără-mă, înviorează-mă după făgăduința ta. Mântuirea este departe de cei răi, căci ei nu caută orânduirile tale. Mari sunt îndurările tale, Doamne, înviorează-mă după judecățile tale. Mulți sunt prigonitorii și potrivnicii mei, dar nu mă depărtez de învățăturile tale. Văd cu scârbă pe cei necredincioși ție,
care nu păzesc cuvântul tău. Vezi cât de mult iubesc eu poruncile tale. Înfiorează-mă, Doamne, după bunătatea ta. Temelia cuvântului tău este adevărul și toate legile tale cele drepte sunt veșnice. Niște voievoți mă prigonesc fără temei, dar inima mea nu tremură decât de cuvintele tale. Mă bucur de cuvântul tău ca cel ce găsește o mare pradă. Urăsc și nu pot suferi minciună, dar iubesc legea ta. De 7 ori pe zi te laud din pricina legilor tale celor drepte. Multă pace au cei ce iubesc legea ta și nu li se întâmplă nicio nenorocire. Eu nădăjduiesc în mântuirea ta, Doamne, și împlinesc poruncile tale. Sufletul meu ține învățăturile tale și le iubesc tot mai mult. Păzesc poruncile și învățăturile tale, căci toate căile mele sunt înaintea ta. Să ajungă strigătul meu până la tine, Doamne, dă-mi pricepere după făgăduința ta. Să ajungă cererea mea până la tine, izbăvește-mă după făgăduința ta. Buzele mele să vestească lauda ta, căci tu mă înveți orânduirile tale. Să cânte limba mea cuvântul tău, căci toate poruncile tale sunt drepte. Mâna ta să-mi fie într-ajutor, căci am ales poruncile tale. Suspin după mântuirea ta, Doamne, și legea ta este desfătarea mea. Să-mi trăiască sufletul și să te laude, și judecățile tale să mă sprijine. Rătăcesc ca o oaie pierdută, caută pe robul tău, căci nu uit poruncile tale.